Un nou episod din Minecraft cu Mario Video 5. După cum Am vedeți, luat skin-uri noi pentru că... ăla ne-au dispărut. Da. Ia uitați-te al meu. Sar Mario. Stai să vi-l arăt acum. Stai, uitați-l al Mario. Așa. Aici vedeți că am făcut noi chestii de astea. Da. Aici o să fiu cobblestone, lemn, Scuze. mâncare, armură, Da. chestii utilitare, arcuri, tricou. Da. Aici de chestii. Minereuri de Da, astea. minereuri, redstone, iron, Nu-ți gold. pui astea. Ce să pun? Astea. Da. Uite-te în spate, că am mai făcut eu. Da. Aici e lâna Luna. și aici dărtul. Am și o dărul. Îți dau și ceva. Astea. Hai să jucăm. Vrem să facem în continuare cu chestiile astea, să nu le mai ținem în inventar degeaba. Și aici, ia uitați. Am făcut eu furnale multe. Și eu împing oaia Și asta de aici. am făcut casa. Am făcut și eu ăla subteran casa. Am făcut Andrei stătea și se plimba. Nu, se bătea eu cu mineream. vrăjita. Te băteai cu vrăjitoarea. Am poțiunea. Ia uite, ia uitați, instant health. Am lână acum. O să Și uite aici nu mai e niciun chest. Da. Că le-am mutat. O să fiu doar furnale. Ce făcum așa? Oh, Mario. Oh, Mario. Oh, Mario. Plantație, fermă. Ce? Să facem fermă. Chiar. Uite, am și din ăștia. Oh, baby. La ce punem penele? Au. Pentru arc. Da, la pene nu știu unde să le pun. La arme. Nu, la mâncare, că face parte din mâncare. Penele. Nu, păi, că face Da. parte din arc. Da. La, Și din arc, din săgeți. din săgeți, așa. Păi săgețile din ce fac parte? Din gravel. Din arc. bețe. Da. Lână. Patul. Fac o coasă. De la ce punem? Poțiunea o punem la arme, nu? Da. Deocamdată. Avem 14. Iar pânza? Pânza nu știu unde. Mario? Ce, nu știi că vă să le învăț. Ba da, uite, stai. Stai, sau asta astea. Și asta astea. Nu știu unde să punem până. Uitați, lemn. Bețele le punem la lemn. Da, ce nu știi. Ba da. Da, Ce uite, mai nu le spui? vedeam în chest. Nu le vedeam. Ce facem? Oh, baby. Eu o să mă duc la minerit. Și o fac fermă. Da, Mario o să puce de fermă. Mario acum nu filmează. Dacă vrei Am să... filmat aseară un episod de GTA. Da. Bă, nu mai avem tână copii. Bă, da. Ce șmecher că ne-a spawnat pe o insulă. Pe tine te-a spawnat și după aia am jucat. Da, și la... Mamă, câte se spawnară! Hai să le omorâm! What? Ce? Ce se aude? Auziți? Ce se aude? Nu știu. Vreau să știi cu bug-uri. Că se aud numai sunete. Ce se aude? Pe unde? Hai să le omorâm. Ce să mă...
Mă, fac la fermă. Tot trebuie să ne culcăm. Stai să vin. Uite, un porc. Da, vezi câte... Știi câte se spawnară? 3 porci, 2 vaci și 2 oi. Cât noroc pe noi. Și nimic nu-mi dă de porcul, doar experiență. Mergem. Hai, nu. Mai bine decât nimic, știi? Putem să ne facem încă 4 chesturi. Nu sunt chesturi. Nu, să mai facem 4 chesturi și să punem chestiile de asupra, cam 2. Mă culcă lângă perete. Haide. Asta e un pic Cât loc. filmezi? 5 minute. Wow. E răcit, Andrei, Un pic. știu. Mario, stai un pic locului. Stai că-ți dau sapling. Uite-l, ți-l aruncai în fața casei. Merge. iPad. Da. Merge o oiță mică. Mamă, că știi câtă mâncare am. 7 mâncare. Avem la mâncare acum și la... După o să filmăm la Mario. Am mai făcut și o camera. Nu pe creativ. Am făcut și la Andrei. Am făcut casa aia subterană. Uitați. Ce rost are să facem pe creativ? M-am făcut de creative. Da. Am luat târnăcop de aer în spate. Nivelat. De fapt Mario. La Andrei se bătea. Te băteai. Da. Și minam. Doamne, tu te băteai. Nu, dar după aia, când terminam cu bătaia, minam. Eu iau toate topoarele să iau lemn. Cam un plan. N-am malefic. Uite, bă, uite-le în spate. Uite, unde vezi că e pământul ăsta. Da. Te duci în față, după el vezi ferma. Să știi. Făcui, terminai ferma. Terminați? Da. Făcuși botmin. Nu. Fo, treci. Ți-ai făcut oare mare? Da. Într-o Dintr-o femeie. Nu o să ținem câini sau animale de genul ăsta. Nu, Mario. Că mai mult ne încurcă. O găină în casa aia subterană. 15 botmil. Du-te la fermă. Nu e mare. Nu e mică, dar nici mare. Ca oricum avem mâncare, dar Mă, dar nu te punem, cum se spune, nisipul. Trebuie să facem și din aia de nisip. ce? Ce din aia de nisip? Ce cu nisip? Să punem nisip, bă. Păi da, dar spunea să iau. Dacă nu pricep. Știu cum spui, hai să facem chestia aia în chest. Ce chest? Ah, ce?
De 10 minute. Eu nu știu. Ce le fac? Tu joc. Așa. Marica, român, Ciprian, Marica, yes, român. Câștigai român. Cum să nu câștig eu român? Cum să nu câștig eu? Românașul meu. Românașul meu. Ciprian, Marica. Mario. Hai. De cât filmezi? De 12 minute. Mă bucurai pentru că îmi lua mama mea cartonașe UEFA Champions. 2016 Ah. și le desfăcui și câștigai pe Ciprian Marica, român. Cred că o să fac și un case din ăștia, Ce? UEFA Euro, să filmez, când o să-mi iau album și, Eu mai încolo o să filmez un case opening. da, filmează case-ul. Că ne trebuie. Nu ne trebuie, dar să vadă și ei. Torțe până la nesfârșit, până la nesfârșit. Pun multe torțe pe ele, să nu se spune nimic. Cum ne mai bătem? Nu ne mai bătem. Arc? Ce mă interesează de arc? Cum vrei tu. Oh my god. Uite ce-am făcut. Oh my god. Ai nisip mult. Nu, am doar 3 bucăți. Hai că nu pusai peste tot. Ce? Aproape peste tot. N-am pus. Am doar 3 bucăți. Păi, de ce facem asta noul? Ce? De? Nu știu de ce zici. De ce avem mai mult? La 14 minute vom încheia. Și aici vom încheia acest episod. Sper că v-a plăcut. Apăsați pe like. Pa, pa!